Bună ziua, Loredana, bun găsit tuturor! 14.019 cazuri noi au raportat autoritățile din peste 67.000 de teste prelucrate în ultimele 24 de ore. În capitală s-au înregistrat 2.543 de cazuri noi, iar rata de infectare a mai crescut puțin și a ajuns acum la 12,65 la 1.000 de locuitori. 1.292 de persoane au fost reconfirmate pozitiv la nivel național în urma testărilor și au fost raportate 282 de decese, iar 3 dintre acestea sunt din luna septembrie. Printre cei care și-au pierdut viața în ultimele 24 de ore se numără și un bebeluș de 3 luni din Bacău, care avea și alte probleme de sănătate, dar și un tânăr de 21 de ani din Sibiu, nevaccinat și cu alte probleme de sănătate. A crescut numărul celor internați la terapie intensivă, avem record negativ. 1.593 de pacienți sunt internați în stare gravă în secțiile ATI, iar printre aceștia sunt și 28 de copii. Guvernul tocmai a aprobat cumpărarea 70 de milioane de teste non-invazive pe bază de salivă pentru testarea profesorilor și elevilor în școli. Aceștia vor fi testați o dată sau de două ori pe săptămână.